A fost odată ca niciodată, că de n-ar fi, nu s-ar povesti. A fost odată o vulpe vicleană ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nicăieri. Șezând vulpea cu botul întins pe labele de dinainte, îi veni miros de pește. Atunci ea ridică puțin capul și, uitându-se la vale, în lungul drumului, zări venind un car tras de boi. Ah, bun! Ia ca hrana ce-o așteptam eu! Și șmechera de vulpe se lungi în mijlocul drumului, prefăcându-se că e moartă. Țăranul, văzând vulpea și crezând că e moartă cu adevărat, strigă la boi să se oprească. Bre, dar cum naiba a murit vulpea asta aici? Zicând așa, apucă vulpea de după cap și, târând-o până la car, se opinti și o aruncă deasupra peștelui. Tii, ce frumoasă cața vei că am să fac nevestei mele din blana istui vulpoi. Hei, Joian! Ceam, Urian! Hei, ceam! Țăranul mergea pe lângă boi și îi tot îndemna să meargă mai iute ca să ajungă de grabă acasă. Însă, cum au pornit boii, vulpea a și început să împingă peștele din car jos. Țăranul mâna, carul scârțâia și peștele din car cădea. După ce hoața de vulpe aruncă o mulțime de pește pe drum, sări și ea din car și, cu mare grabă, începu a strânge peștele de pe jos. După ce l-a strâns grămadă, îl luă, îl duse la vizuina ei și începu a mânca. Că tare mai era foame! Tocmai când începu a mânca, veni la dânsa ursul. Bună masa cu mătră! Tii, la ce mai îndepește ai? Dă-mi și mie, că tare mi-i poftă. Ia mai puneți pofta în cui cu mătre, că doar nu pentru gustul altuia m-am muncit eu. Dacă ți-e așa de poftă, du-te și-ți moaie coada în baltă, ca mine, și avea pește să mănânci. Învață-mă, te rog, cu mătră, că eu nu știu cum se prinde peștele. Hei, alei cu mătre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ții voia și te învață ce nici nu gândești? Ascultă cu mătre, vrei să mănânci pește? Du-te de seară la băltoaca cea din marginea pădurii, vâră-ți coada în apă și stai pe loc, fără să te miști, până spre ziua. Atunci smucește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoit și întreit de cât am scos eu.
Ursul, nemai zicând nicio vorbă, alergă în fuga mare la băltoaca din marginea pădurii și își vârâ în apă toată coada. În acea noapte începu a bate un vânt rece de îngheța limba în gură și chiar genușa de sub foc. Îngheță zdravă și apa din băltoacă și prinse coada ursului ca într-un clește. De la o vreme, ursul, nemai putând de durerea cozii și de frig, smuci odată din toată puterea. Și sărmanul urs, în loc să scoată pește, rămase fără de coadă. Începu el acum a mormăi cumplit și a sări în sus de durere și, înciudat pe vulpe că l-a amăgit, plecă să o caute și să o omoare în bătaie. Dar și reata vulpe știa cum să se ferească de mânia ursului. Ea se vârâ în scorbura unui copac din apropiere și când văzu pe urs că vine fără de coadă, începu a striga: Hei, cumătre, da ți-au mâncat peștii coada? Ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămâie pești în baltă? Atunci el căută o creangă cu cârlig și începu a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i deie de cheltuială. În zadar s-a năcăjit ursul de-i curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului. Și uite așa a rămas ursul păcălit de vulpe. Iar eu am încălecat poșa și v-am spus povestea așa.